Am plecat la timp din Lofoten. Pe minut ce trecea, vremea era tot mai urâtă. Ne-au pus să legăm motoarele pe bac și bine au făcut, că ne-a cam scuturat. Dar în Bodo era vreme bună. Judecând după munții din jur, nu o să ne lipsească peisajele nici pe continent. După 30 de kilometri, oprim la Saltstraumen, cel mai mare curent mareic din lume. Maelstromul se formează în strâmtoarea de 150 de metri lățime și 3 km lungime, între fiordurile Salten și Skarstad. Spectacolul cel mai mare este la podul Saltstrandbrua, unde insula Storholmen face ca lățimea strâmtorii să fie aproape înjumătățită. Pe acolo trec la fiecare 6 ore 400 de milioane de metri cub de apă cu o viteză de până la 20 de noduri, 37 de km pe oră, creând vârtejuri de până la 10 metri diametru. La fiecare 6 ore, curentul se schimbă, așa că, pentru o scurtă perioadă de timp, strâmtoarea este liniștită. Trecem și peste podul Sunnanbrua, cealaltă intrare în fiordul Skerstad. Din cauza lățimii strâmtorii, Maelstromul nu este așa impresionant. Asta și pentru că intrarea apei se face prin strâmtoarea Sundstraumen, care este mult mai mică. De la Bodo am ieșit de pe E6 și am mers pe o rută ce e mult mai frumoasă pentru că este aproape de fiorduri și de mare. Ruta 17 e un drum virajat, printre munți și fiorduri, cu o înșiruire de poduri și tunele și cu peisaje de vis. Iar ce se vede în față este vârful Börting, 1046 de metri, din lanțul Börvestinden. Și trecerea peste Öselibrua completează imaginea de drum de poveste. Ieșiți din nou dintre munți, ajungem pe malul fiordului Holmsund, pe lângă care vom merge o bucată. Pe partea cealaltă a drumului e tot spectacol. Valea râului Breivikkelva cu vârful Memartinden la capătul ei. Ne-am depărtat puțin de apă, iar când am revenit, eram la ceva înălțime. Vedeți că ne-am ridicat un pic, cumva că mă luam zic. 80 de metri altitudine, puiul. Asta e mare ce vezi tu jos. Da. Și așa și era. Ăsta e finalul fiordului Holmsund. Trecem munții prin tunel și ieșim pe malul următorului fiord, Sorfjorden. Și apoi pe primul fiord cu deschidere largă la mare, Fugløyfjorden. Suntem direct pe malul Mării Norvegiei. Dar, ca să nu fie numai mare, ne afundăm puțin și în continent, spre Reipe și pe urmă spre Glomfjord. Înainte de asta admirăm și munții. Ce se vede în față este vârful Spilderhesten. Impresionant, dar nu are decât 719 metri. Și să tragem cu ochiul printre munți și la ghețarul Glombrin, din partea nordică a fiordului Glomfjord.
Odată ajunși pe malul lui Glomfjord, putem admira în toată splendoarea ghețarul Glomstit, aflat în sudul lui. Dar nu puteam termina ziua așa de ușor, nu? E alarmă, Iulia. Ce? E alarmă, trebuie să oprim undeva. Ce e? Aici oprește, că e bine. N-am ce să fac. Cum e alarmă? Da, deci îmi dă alarmă senzorul de presiune în pneuri. Oh, Leo, cât așurubul am în el. Ei bine, da, am făcut pană și în tura asta, că doar nu îmi puteam lăsa prietenii de la M2 Adventure de izbeliște. Glomfjord e și numele localității unde am stat, exact în fața vârfului Glomstit, de sub ghețarul cu același nume. Localitate creată pentru construcția hidrocentralei Svartisen din 1920, căreia i-am făcut doar o poză de pe drum. Pentru că azi eram întârziați. Trebuia să ajungem la Bac, 37 de kilometri în 30 de minute. 1,9 km. Deci la test și centru hidrocentrala. Păi hidrocentrala este, intrarea e din tunel. Asta e. Odată ieșiți din tunel, dăm de primele semne ale ghețarului Svartisen. De fapt, partea vestică a lui, Vestisen sau Vestre Svartisen. Este al doilea cel mai mare ghețar din Norvegia continentală, cu 221 de kilometri pătrați. Aici se află și cel mai jos ghețar de vale din Europa, Engabrin, care coboară până la 20 de metri deasupra apei. Graba noastră s-a dovedit fructuoasă. Am intrat pe Bac exact înainte să coboare bariera și să plece bacul. Gata. Altceva? Hai la poze. După exact 15 minute, coboram de pe primul bac și ne grăbeam să-l prindem pe al doilea. Dar pe drum, E ploaie, pui. Măruntă. Umezeala de fior. Uite curcubeul în stânga, în dreapta. Da, ce frumos. Uai, ce faci, vedeți, ia uite-te. Ia. bineînțeles că ajungem la fix și la bacul ăsta. După ce coborâm de pe bac, realizăm, după urmele ude de pe drum, că avem șanse foarte mari să ne plouă azi. Când ai dreptate, ai dreptate. Motocicliștii deja se opreau să ia costumele de ploaie. Și în față nu arată deloc promițător. Traseul nostru face către stânga, Da, face către dreapta. Dreapta. deci unde e lumină. Da. Oh, ce frumos! Pe când ajungem la Ramfjorden, vremea se îndreaptă și călătoria noastră e tot mai însorită. Ajunși în Mo i Rana, intrăm iar pe E6, drumul național ce merge spre sud. Ei zic highway, dar nu e. Interesant să mergi așa în august să-ți înghețe sufletul în tine. Și munții cu zăpadă pe ei. Mă, să știi că n-am nicio treabă. Oi, ce-a început dintr-o dată. Da. Ruta 17 ar fi mers pe malul oceanului, dar avea foarte multe bacuri și nu ne permiteam așa nesiguranță. Și la fel s-a oprit. Gata, eu scap pe jos. Părăsind malul oceanului și intrând în continent, traversam un front de ploaie și de temperatură mică, 15 grade.
Dar se pare că vremea aici e la fel peste tot. Și când ajungem pe malul lui Vestenfjord, tot frig e. Coborând în Mosjön, vedem că vârful Stortuva, care are doar 818 metri, nu se vede din cauza norilor. Campingul în care aveam cazare arăta foarte bine. Știam că stăm într-un apartament într-o vilă. Să o găsim. Ia uite. Oh, ce fain. O cazare foarte comodă, curată și extrem de plăcută. Și cu magazin în apropiere. Ne revedem în episodul următor.